Bună ziua, dragi telespectatori, iată întrerupem programul obișnuit pentru... Un moment mai inedit, spunem noi, un moment mai special, un moment cu care nu te întâlnești de multe ori în viață, momentul unic, o să-i spunem, da? Nu? Și acest moment unic, iată că mai nou poartă numele de... Ciprian Apostoaie. Ciprian Apostoaie. Ce faci, Ciprian? Bine te-am găsit, noroc. Și eu. Ce Ai faci? ajuns vedetă. Da, am ajuns vedetă și am mari emoții acum. De ce ai emoții? Nu ți-am zis că suntem așa, ca între prieteni aici. Așa am eu emoții. Da? Ești o persoană emotivă? Da, da. Da? Cum e Da. să fii vedetă? E S-a bine schimbat să ceva? fii vedetă, e bine să fii vedetă. S-a schimbat ceva în viața ta? Da, să te oprești lumea, cere autografii, Ai dat autografe? da, prin centru. Prin Bravo, centru? uite Cât că ai merge dat? Cui ai dat? La fete? La toată lumea, și la fete, la toată lumea. Da? Dar Au mă apelat sunt- toate fetele la tine? Da, da. Foarte Uite, bine tot atunci. vorbeam, Ciprian, de fete. Uite, ultima oară știu că tu îți căutai așa o prietenă, nu? Da, Da? da, da. Și ți-ai găsit? Da, Unde? o cheamă Oana. Oana! Și ce face Oana? Face bine acum. Face bine acum? Da. Cum se împacă cu ideea că tu ești vedetă? Îi place? E nu-i pregătit place? așa să te împartă cu toată lumea care vrea câte o bucățică așa mereu? Dar dacă vine altă fată mai frumoasă, uite de exemplu, altă fată mai frumoasă decât Păi Oana negociez dacă vine altă fată, că eu pe Oana nu vreau să o lăs Nu? deloc. Vrei să Nu. negociezi? Da, Cum? da. Dar zine cum? Cum negociezi tu, de exemplu? Nu știi, e? Nu știu. Nu știi, nu știu. Nu știu. Bine, Ciprian, uite, eu am aici niște clipuri. Da? Ți-am zis că, uite, sunt alte personalități, uite, alte vedete, așa, tocmai Da. de la București, care te imită. Da, da. Ai da. știi despre asta? Ai văzut? Da, da. Și-ți da. place, nu-ți place, îți displace? Îmi place, da? Dar de ce îți place? Pentru că îmi place. Îți place și atât. Uite, hai că eu îți pun primul clip, Da. da? Și să-l comentăm, să spui și tu așa, ce părere ai. Hai, setare, mergi. Așa. Ia să vedem. Nu vrea. Nu vrea să merg. Ba da. Ați venit exact unde trebuie. Aici vă Nu găsiți am imagine, partener. mă rog. Ați venit amândoi să vă căutați o partener? Văd că sunteți doi. Uite că ieri, practic, erai în anonimat și acum ești printre cele mai vizionate personalități din România pe YouTube. Cum e? E vreo diferență? S-a schimbat ceva? Nu s-a schimbat nica. Ai rămas același Ciprian, nu? Da, am rămas Vesel, acea- glumesc. Da. Da? O să fiu mereu Ciprian. Foarte bine. Păi eu sunt acolo. Nu, te imită altcineva Te de la imită București. altcineva, Ah. dar vezi, te imită așa de bine. Da, Uite, da. pe noi nu ne imită nimeni. Ai vrea să te imite Suprim? Aș vrea, dar de unde atâta bucurie? Uite, din păcate aici noi nu avem imagine, nu știu ce s-a întâmplat cu YouTube-ul. Să fie, dar cum să fie? Blondă sau brunetă? Brunetă. Așa. Blondă ori brunetă? Da. Deci o să... Prietena ta, cum e? Frumoasă. E frumoasă? Asta descriu. Descrie-ne, cum arată Oana? Frumoasă. E frumoasă și atât, e frumoasă, e o femeie frumoasă. Da. Ia spune-ne, Ciprian, tu câți ani ai? 31 de ani am. Mulți înainte. Atâta. Și ți se pare că rangul ăsta de vedetă l-ai căpătat totuși târziu sau e acceptabil? Și acum, te mulțumești? Mă mulțumesc că am un mare noroc de la Dumnezeu. Ai mare noroc, dar ai norocul scris în frunte, Ești o practic, persoană nu? Da. credincioasă, să înțeleg. Da, Te da. închin seara, îți faci așa, îți Da, faci cruce. da, Bravo, da, bravo, da, Ciprian, așa. La biserică Ia mergi? uite-te aici. Merg. Foarte merg. bine, ia să vedem ce avem aici Tot pentru Oana. tine. Asta e tot de la Mondeni? Da, tot de la Mondenii, dar face figure aici. Niște dificultăți tehnice cu care ne confruntăm mereu. Până rezolvăm problema, o să stăm de vorbă tot cu Ciprian, ușor, Suprim, așa? Hai, spune-ne cum ai întâlnit-o pe Oana, nu? Că e aleasa inimii tale, dacă am putea Am spune întâlnit-o așa. în Precesta, pe lângă un prieten. De-a mea cunoștință pe ea. Da? Și au fost dragoste la prima vedere sau Între mine și Oana? Da. Da. Păi spune-ne O prietenie, exact, spune-ne o prietenie. exact. Ai sunat-o după aia, ai luat numărul, ai avut curaj, îți sărea inima din piept, O te-ai fată prostogolit. Ioana ne-a făcut cunoștință. Nu, O fată Ioana va. Și tu ce ai făcut după aia? După ce Ioana v-a făcut nu cunoștință? prea am vrut-o la început, dar acum m-am îndrăgostit tare de ea. Dar de ce nu prea ai vrut-o?
Pentru că nu o cunoșteam bine. Da, deci n-a fost dragoste la prima vedere. Măi, A Ciprian, fost așa da, o tatonare, nu? Da, și acum e dragoste la prima vedere. Măi, A, acum e dragoste la prima vedere. Măi, Ciprian, dar așa e, prima oară nu cunoști omul, după aia ajungi să-l cunoști, nu știu, știi că se zice că trebuie să mănânci un sac de sare ca să cunoști un om. Da. Și știi că trebuie să pui un pic de sare în mâncare. Și dai seama până mănânci un sac de sare cu Ana cât durează? Apropo, îți face mâncare? Nu. Nu? Eu Nu stau știi? la mine acasă și ea la ea acasă stă. Da? Ah, Dar și- n-ai adus-o pe la tine? Nu, Dar de ce? nu am voie să o aduc la mine. De ce, mă? Nu te lasă mama? Nu o aduc. Nu aduci. Dar la ea ai fost? Da, mă duc la ea în casă. La ea? Da. Pe ea o lasă, să înțeleg. Da. Păi înseamnă că ai mâncat la ea și n-ai mâncat mâncare făcută de Oana. Nu, eu mă duc la ea în casă, dar nu o primește la mine în casă. Sunt Na. niște chestii la urmă, da? Da, sunt niște chestii la mijloc, Ce- dar să știi că dragostea tot timpul va triumfa. Dragostea de e cu- adevărată. Dragostea, dacă e mare, știi să iubești. Da. Da. Ia spune-ne, Ciprian, tu ești un băiat simplu, nu ești nu te-ai născut în puf, ca Da, majoritatea da, cocalarilor de aici da. din România. Ce pasiune ai tu? Ce-ți place ție să faci cel mai mult? Pasiunii. Da, Da. hobby-uri. Mie îmi place așa, să ascult muzică Manelii Așa. și populară. Așa. Și pe acasă mă mai Păi, la film. Și Cine- acasă te mai ești la filme? Da. Pe A, și acasă. Pe acasă, da, am înțeles. Păi, nu știu, zine un interpret de muzică populară. Care e interpretul tău favorit chiar? Ah. Sau de Nu-ți vine Manele, nimeni oricare ar fi. Manelii îmi place, cum îi zice... Nicolae Guță? Nu, Guță. Este un personaj... Dar cântă-ne ceva ca să ne dăm seama. Ui, pretonează-ne 2-3. Am foarte mare emoție, nu? Îți place Fernando de la Caransebeș? Care? Nu. Nu? Când mă oprește lumea, eu le spun că îmi place de asta, cum o cheamă, de Andreea Bănic, mie îmi place. Da? Pentru Uite, că dacă... eu- Avem și noi un Acum, coleg aici o- căruia îi place de Andreea Bănică. Este foarte frumoasă. Păi uite, Ciprian, acum tu că ai ajuns vedetă, eu zic că poate o să ai șanse, nu? Mergi la București. Da. Poate da. cu Cucerești pe Andreea Ce Bănică. vei spune dacă te vei întâlni cu Andreea Bănică? Ce îi spui când o vezi? Îi zic, eu sunt fanul tău. Eu sunt fanul tău și spui că o iubești și pe Andreea Bănică, hai zine sincer, ca pe Nu, prieten. nu că o iubesc, Adori, o ador. Da. o prețuiești, E pus acolo sus pe un piedestal, nu? E ca un idol pentru tine, nu? Da, ai da, postere da. cu înțeles. Andreea Bănică? Nu Păi am. ia să-ți faci rost, măi, Ciprian, Da. ce fel de fan ești Da. tu, băi? Păi când sunt concerte, eu vreau să mă duc să iau autografe și Dacă nu și tu pot. ești vedetă, nu o să mai mergi să-i ceri autografe. Nu. De O aia să-ți spuneam, ceară ea ție o să autograf. vorbiți ca de la pe egal la egal. Sau cel puțin asta sperăm. Da, Nu speri da. asta? Da, Dar în da. momentul ăla ce se va întâmpla cu Oana? Vezi, aici e dilema, aici e Păi voi ține legătura cu ea. cu Oana, prin telefon. Da. Și vei merge acasă la Andreea Bănică. Nu. Nu? Dar Voi dacă sta te cu primește? Oana. Cu Oana. voi Tot sta cu Oana. continuare. Deci nu renunți la Oana nici pentru Andreea Bănică, nici pentru nicio femeie din lume, nu? Nu. Niciodată. O iubesc foarte mult. Uite, Acolo sunt eu. da. Ai fost tu, uite, și acum sunt persoanele care Da. te imită. Care este pluralul substantivului telecomandă? Ăla sunt eu. Ăla Aici Iulian. ești tu, da. Ăla Iulian. Da. Iulian e prietenul tău, care a spus Da, două? da. Sunteți prieteni buni de mici? Da, da, Că eu acum sunt nu nici- mai vrea să fie prieten cu mine. Că ce? Că ai ajuns vedetă? Da, și eu. Da. El nu mai vrea. Și s-a supărat pe tine așa, Iulian? Păi ce fel de prieten ți-e el? Nu știu. Eu stau așa, liniștit. Da. Eu îmi văd de viața mea. Corect, nu trebuie să te agiți foarte tare, să știi, Nu nu? trebuie să mă agiți, trebuie să lupt în viață, că dacă nu lupți în viață, nu ești văzut bine. A, deci tu ești un luptător, nu? Ce Da, frumutare a da. dat Ciprian. Bravo, Ciprian, pe bune. A dat-o așa din tot corazonul, dați telespectatori. Și cum a fost viața ta până acum? A fost una liniștită sau una în care te-ai izbit de pereți? Nu, am fost băiat liniștit. Ai fost băiat liniștit? N-ai avut treabă cu alcoolul, cu drogurile, cu nimic, Dar da? ce părere ai tu despre etnobotanicele astea? Ai încercat, ia zine. Nu vreau să aud de asta. Nu vrei? Eu vreau interzis. Vrei Nu să știu, le interzică? Așa consider Păi uite, eu. hai să ridicăm așa o mână sus ca să milităm împotriva plantelor etnobotanice aici cu Ciprian din Piatra Neamț. Zici tu, sunt Ciprian din Piatra Sunt Ciprian din Piatra Așa, Neamț. așa. Și spunem stop etnobotanicelor. Stopei pe botanicelor. Așa, lasă, că a ieșit ce a ieșit, nu mai contează. Uite, vezi, uite, oamenii s-au mascat aici și au pus o căciulă asemănătoare cu a ta, îți dai seama? Da, Mă, uite, pe mine nu știu, nu mă imită nimeni. Dar acum că ai ajuns în celebritate, că ai ajuns celebru, spune-ne, te rog, cum decurge o zi din viața lui Ciprian din Piatra Neamț? Că am vrea să știm cu toții. Cum?
Cum? Ce faci tu de la începutul zilei? Păi eu mă trezesc, Așa. ies prin oraș, Dar stai, înainte să te trezești, ieși așa în fundul gol. nu mă îmbrac. Păi, mă păi spăl, spune mă totul, pas cu pas. mănânc, mă spăl, ies prin Mănânci. oraș, Așa. Și mă nu... duc pe la Oana, Te duci pe la Oana? da, și atât. Și atât. Ai vreo mâncare preferată, Ciprian? Pizza! Pizza! Pizza, Da. pizza. Dar știi că și pizza e de mai multe feluri, Da, mai știu. multe sortimente. E pizza! E pizza și atât să fie, nu? Pizza, Da. pizza. Sporturi faci, Ciprian? Îți place fotbalul, basketul sau să te uiți la ele măcar la televizor? Nu, Nu? sport nu, nu-mi place sport. Doar manelele, atâta, da? Politica? Politica, Știrile politicieni. la ProTV, azi mă uit. La știrile Ia de la zi-mi, ProTV. de emisiunea Fata de la miezul nopții ai auzit? Ai Nu-mi văzut? place că dacă văd pe cineva dezbrăcat, eu fug. De ce? Da? Dar e femeie, uite, de ce uite, fugi? vreau să te întreb, uite, doar cu acordul tău, nu știu, aș vrea să pot să spun o întrebare mai indiscretă, adică mai personală.